Și am observat că nu poți să faci anumite lucruri în țara asta decât dacă te constitui într-un grup vocal și care organizat să poată cere anumite lucruri. Nu cerem pomană, nu cerem absolut nimic de genul ăsta. Un alt punct important, pentru că l-am auzit zilele astea, sau mă rog, vehiculat în ultimele zile, nu ne interesează politica. Nu am dorit căderi sau ridicări de guverne. Nu ne interesează cine este președintele României, pe noi ne interesează din punct administrativ. Acolo s-a greșit enorm de către statul român, prin angajații lui. Și eu personal, ca părinte a unui copil care știu că nu mai poate fi adus înapoi de către nimeni, îmi doresc să fac tot ce se poate ca acest lucru să nu se mai întâmple.